de 4.781.330 lei, din care aproximativ 4.500 la legea 55/2020. În ceea ce privește combaterea criminalității, în domeniul silviculturii au fost executate un număr de 26 de acțiuni, fiind aplicate 37 de sancțiuni contravenționale în valoare de 127.200 de lei, totodată fiind confiscată cantitatea de 1684 metri cub de material de mos cu o valoare totală de aproximativ 397.900 lei. În domeniul braconajului piscicol au fost executate 267 de acțiuni, fiind aplicate 262 de sancțiuni contravenționale în valoare de 198.800 lei. Totodată au fost constatate un număr de 425 de infracțiuni, majoritatea în flagrant. În urma activităților au fost ridicate în vederea confiscării 1.344 de kilograme pește, 6 kilograme de icre, dintre care 2 kilograme de icre negre, 284 de unelte de pescuit, 65 de ambarcațiuni și 37 de motoare de ambarcațiuni provenite din săvârșirea de infracțiuni. Referitor la criminalitatea contra patrimoniului, au fost constatate 145 de infracțiuni, au fost luate 29 de măsuri preventive,